They said we can't have peace. Well, I just realized everybody is here to party. Salut băieți și fete! Salut, Moș Crăciun, mami și vecina de a 3. Eu sunt Neagu Alex, Iar eu sunt Roma Rafael. iar împreună suntem marțienii. Yeah! O să punem un video în fiecare luni cu provocări. Iar restul săptămânii vom face video random gen sunăm prostituate sau furăm sacul lui Moș Crăciun. Nu, scuzați decorul, dar ăsta vine la mine acasă, s-o dat pe candelabru, mi-a picat tavanul tot. O venit maică mea, tam-tam, scandal. No, nu înțelegi voi, dezastru de ăsta. Și ne obligat să venim aici în parcare, să furăm cărucioare, să plătim. Așteptăm provocările voastre în comentarii de mai jos. Și ideile pentru video random, gen când te stropești apa la wc când faci ceva pupu. Te caci! Da. Dacă v-a plăcut, dați-ne un like și abonați-vă ca să ne cumpărăm plăcuțe de frână la naveta spațială. Da, no. O băgat ăsta frână brusc, au făcut drifturi pe cala lactee, no. Eu am prins poliția intergalactică, eu dat la pupu, no, asta e. No, dacă v-a plăcut, abonați-vă, dați-ne like și... No, atât. Servus.